Am sunet în cască acum, la vama vremii și trebuie să vă anunț, am invitat și e prezent aici lângă mine un academician. Ce înseamnă un academician, stimații telespectatori, vom afla împreună, este în orice caz singurul din județul Argeș, membru, nu corespondent, ci membru plin al Academiei Române. Iar ca să fii academician, bineînțeles că nu stau să înșir, nici nu avem timp, însă în timpul dialogului vom afla domnia sa, este bineînțeles profesor universitar, scriitor, membru al Uniunii Scriitorilor din România și multe, multe alte titluri care sunt puse vis-a-vis de domnul Gheorghe Păun, de fel din Cicănești, Curtea de Argeș, domnule academician, bine ați venit! Bun, bine v-am găsit. De fel din Cicănești, cu buletinul de Curtea de Argeș. Și singur academician cu buletin de Argeș, nu singur născut în Argeș, sunt mulți, evident. Dar nu locuiesc în Argeș, locuiesc prin orașele... Ar trebui, înainte de a intra în discuții, că toți suntem aici, să foarte pe scurs să subliniem, adică să completăm treaba asta. Ce înseamnă? Adică cui spun academician? De ce spun academician? Deci este membru al Academiei Române, membru prim. Lucrurile sunt foarte precise. Există o lege de prin anii 20, s-a reluat în anii de după primul, după al doilea război, s-a reluat după Revoluție, s-a reîntărit legea. Academia Română conține cel mult 181 de membri, dintre care cel mult jumătate, deci vreo 90 și jumătate, membrii titulari. Numai acei 90 de membri titulari ai Academiei, niciodată nu sunt atâția, pentru că din motive biologice Academia primește și îi se iau membrii, numai acei 90 de membri cel mult pot să-și pună pe cartea de vizită ACAD, să-și zică academicieni. Să zică ei lor înșile. Bine, în România mai... E inflație de academie la ora asta. Apropo de inflație, sau, știu, eu sunt mai rezervat, cel puțin eu, așa trebuie să fiu, ce știu că mai există și Academia Oamenilor de Știință. Care se numește așa după ce mulți ani s-a numit Asociația Oamenilor de Știință. Dar este altceva. E cu totul altceva, dar după ce se numește Academia Oamenilor de Știință, creează o anumită diversiune. De asta sunt eu mai tranșant decât dumneavoastră. Pentru că sunt țări din Europa în care Academia Națională se numește Academia de Științe a Poloniei. Academia Română e simplu Academia Română. Dar în Polonia Academia se numește de Științe și atunci un polonez va fi derutat. Care e Academia Academiei? Deci a fost, cum să spun, s-a exagerat puțin când s-a trecut de la asociație la academie. Au fost și diverse interese, nu știu, sunt oameni onorabili acolo, Doamne ferește, nu despre asta e vorba. Dar ca titulatură a fost nu foarte bine primit, cel puțin în Academia Română. Sincer, nici eu din afară nu am fost foarte mulțumit în momentul în care am fost pus puțin în ceață văzând că ne trezim cu două academii, ori eu știu că oriunde în lume există o singură academie. Există o singură academie prin lege cu titluri care, cum spuneam mai devreme, plus selectivitatea. În Academia Română de Știință se intre mult mai ușor, e mult mai largă, mult mai... Da. Complete. Dar apropo de inflație, păi avem academie și de tablă, și de tenis, și de multe, nu? Nu ca să avem cu o academie total onorabilă, pentru că ei sunt auto, cum să spun, ironici, sunt de ei... E altă poveste. Exact, e altă poveste, dar sunt academii serioase, Academia Olimpică, Academia... Avem și o academie de biliard, dacă nu mă știu, fac aceea, spune Pitești, îi fac și reclamă, dacă o mai fi, nu știu, era una, suna Academia de Biliard. Bun, ei nu se numesc academicien, nu-și zic, e clar, dar... Ba da, zic. Serios? Zic. În glumă. Nu. Ceea ce iarăși, mie îmi plac cei care glumesc. Dar nu asta e discuția, pentru că nici nu am competență să vă provoc prea mult pe acest subiect, însă îmi doresc să definim, pe cât posibil, mai bine statutul dumneavoastră vis-a-vis de cei care ne urmăresc, pentru că în aceste vremuri în care toți sunt academicieni, toți sunt profesori, toți sunt, exagerat spun generic, așa, nu avem loc, nu ne mai distingem, adică doctorii... iată, un academician, vreau să știe lumea cine le vorbește și o să le tot vorbim, dar să vadă ce înseamnă academician. Dom'le, academicieni sunt și ei oameni,
a ajuns acolo la capătul unei cariere, ca să spun așa, nu trebuie să priviți, nu vă așteptați să aibă neapărat cocoașă, chelie, ochelari cu 17 dioptrii, eu am doar vreo 4. Sunt pe drum să -i... Deci nu există un portret robot al academicianului, să ne înțelegem. Deși există o tradiție a academicianului interbelic, să zicem. Priviți fotografii cu aula Academiei Interbelică. Nume legende. Toți cu barbă, cu mustață, eventual în uniforma Academiei, care s-a repus în funcțiune, ca să spun așa. De vreo 5-6 ani avem din nou uniforma aceea cu fireturi și cu papion, dar se poartă numai acolo. Deci pe stradă nu puteți distinge un academician de... În particular, subsemnatul umblu în blugi destul de mult, ceea ce e un pic nestandard pentru... Sunteți doctor honoris causa la o serie de universități importante din țară și din străinătate. Sunteți autor a multiple manuale de specialitate. O să vorbim imediat despre domeniul dumneavoastră științific și mai sunteți, cum am mai spus, scriitor, membru al Uniunii Scriitorilor și n-ați avut de lucru. Văd că v-a rămas timp să fondați, să și coordonați una dintre deja cele mai importante reviste de cultură din țară, intitulate absolut special și minunat Curtea de la Argeș. De la Argeș, ca să recuperăm cumva ștaiful domnesc al capitalei Basarabe. Da, mărturisesc, le-am făcut pe toate, având o mare șansă, mai multe șanse. Biografia mea e un șir de întâmplări norocoase, sau așa mi se par mie, sau, ca să invoc o vorbă, nu știu cine a spus-o, dar îmi place, cu cât muncesc mai mult, cu atât sunt mai norocos. Am fost destul de norocos până acum. Am putut să fac și altceva decât meseria, pe care am făcut-o cu plăcere. Matematica, în general, cere foarte mult timp, dar e un spațiu al libertății. Dacă ai dorință, poți să mai faci și altceva decât matematică. Așadar, cei care prima dată iau cunoștință cu dumneavoastră prin intermediul acestei emisiuni TV, află că dumneavoastră sunteți matematician și că aveți niște performanțe la nivel mondial în acest domeniu. V-aș ruga pe dumneavoastră să faceți o scurtă prezentare a de unde acele sisteme denumite P după P de la Păun în lume, pentru că în lume nu sunt doar cerșetorii pe Champs-Élysées, nu sunt doar români care lucrează să câștige o pâine din greu la adunat de căpșuni sau mai știu eu în altă parte. Iată, în lume sunt academicii. Istoria e destul de lungă. Așa. Am făcut matematica, dar apoi am comutat-o ușor spre informatică, informatică teoretică, sau altfel spus, matematică pentru informatică. Nu sunt nici informatician de software, nici matematician algebrist, fundamentalist, ca să spun așa. Sunt undeva la granița între informatică și matematică. După 90 am umblat foarte mult prin lume. Am avut contacte cu nume formidabile ale informaticii teoretice. Saloma, Rosenberg, o mulțime, ca să-i pomenesc doar pe cei care îmi sunt co-editori la cartea cea mare pe care o am pe masă. Haideți să vom ajunge, dacă vreți. Vom ajunge și la ea. Timpul este atât de scurt, mi-e și teamă că pe drum, în drumurile... foarte multe lucruri nepovestite, dar asta este un risc asumat. În drumurile europene am întâlnit mulți oameni, multe idei. În particular, prin anii 90 a apărut ideea de a privi în biologie, ideea mai veche, dar de a privi în celulă, în genom și de a învăța ceva pentru informatică, calculul cu ADN. Am lucrat vreo 5 ani în domeniul acela, cu mulți colaboratori din Europa, am creat și grupuri prin Europa, dar după vreo 4 sau 5 ani, subiectul acela a apărut că se epuizează. La nivel teoretic se știau multe, practic nu se făceau progrese foarte mari. Câteva experiente prin laboratoare, dar pe probleme mici. Și atunci a apărut ideea de a privi nu genomul, ci întreaga celulă. ADN-ul se comportă mai bine în mediul lui natural decât în eprubeta din laborator. Și de aici a apărut ideea de a privi celula ca... Dar aici e o exagerare, calculator. E cu ghilimele întotdeauna. Deci eu nu caut calculatoare, ci caut în celulă, ci caut idei care eventual să fie folosite pe calculatoarele pe care le avem.
sau să proiectăm altele care să învețe din structura și funcționarea celulei. Și de acolo a apărut calculul cu membrane, comunitatea neavând un nume mai bun și așteptând, le-a numit pe sisteme. Pe sisteme. Pe sisteme. Nu le spune nimeni pe sisteme pe una, așteaptă să mor, dar sper să nu aflu prea curând că le vor numi astfel. Îmi place denumirea de acum, care mi-e total neutră. Nu leg niciun fel de mine. Multă vreme spuneam că sunt sisteme promițătoare și pe-ul vine de la promițător. Iar aici am handbook-ul de calcul cu membrane, editat împreună cu Rosenberg și Saloma, un olandez și un finlandez, apărut la Oxford University Press, care însumează ce s-a făcut în domeniu la nivelul anului 2009. Între timp ar mai trebui un capitol, două adăugate la carte. Domeniul încă funcționează foarte bine. Domnule academician Păună, numele dumneavoastră este unul dintre cele mai citate, dacă nu chiar într-o vreme știu că era cel mai citat nume dintre oamenii de știință români. Pentru precizie, sunt cel mai citat informatician român. Dintre informaticieni. Dintre informaticieni. Iar asta nu o număr eu, există un institut la Philadelphia, Institute for Scientific Information, care numără lucrări, numără citări, sunt ponderate, dacă sunt reviste importante, au factor de impact mai mare, deci citările nu sunt 1, 2, 3, ci factorul citării respective. Iar pe lista aceea, care e oficială, e un institut respectat și temut și, cum să spun, contestat, pentru că nu se pot face clasamente în știință, în artă, în sport, da, cu cronometru, dar în matematică e mai greu. Dar dacă ne privim clasamentul de acolo, sunt doar vreo 230-40 de informaticieni din toată lumea în categoria highly cited researcher, cercetători mult citați. Iar din România sunt singur în categorie. Dar prin chimie, prin alte domeniu, sunt românii mult, mult citați, nici vorba. Deci pe domeniul meu, pentru precizie și pentru a nu supăra... Domnule academician, în ultima vreme dumneavoastră călătoriți mult, sunteți invitat la conferințe, organizați conferințe, aveți cursuri în străinătate, dacă nu mă înșel, în Spania, parcă știam. Mai puțin cursuri, mai mult cercetare. Am participat la proiecte, nu am ținut cursuri aproape niciodată. Cursuri pentru doctoranți de tipul acesta și puține. Activitatea principală e de cercetare. În ultima vreme, după cum știți și dumneavoastră, din păcate, toată lumea, bine mersi, se comportă minunat cu un român special, dar totuși când află că e român, tresare. N-am avut probleme niciodată. E adevărat că mă îmbrătesc prin zona academică, prin universități, prin locuri, dar și în ultimii ani mai puțin pe stradă. În Italia n-am mai fost în ultimii 2-3 ani, nu mai știu acolo cum este, dar în Spania n-am simțit nicio diferență, nici în magazine, nici nicăieri. E adevărat că dacă merg la un restaurant și află chelnerul că sunt român, îi dau bacșiș un pic mai mare ca să vadă că românii nu sunt cărpănoși de care știu ei. Nu e glumă. Da. Păi nu, că mă gândeam, nu cumva să fi fost pus vreodată în situația să plătiți consumația înainte, cum de altfel. Nu. Mi-a zis cineva de curând că în Paris știe de o familie de români de altfel respectabil care au încheiat o cameră scumpă la un hotel de lux și când au văzut pașaportul, cei de la recepție au zis cu tot... Nu, n-am avut absolut niciodată. Cu scuze de rigoare, achitați înainte, pentru că erau români. S-ar putea să depindă și de faptul că au apărut fire albe pe și pe acolo, că mă uit direct în ochii lor, nu știu dacă... De ce am ajuns noi români în situația asta? Acum, sincer să fiu, vreau să profit de întâlnirea dumneavoastră și după ce am văzut cine sunteți, să vedem cum gândiți vis-a-vis de ale noastre, cele lumești de zi cu zi, deci de noi românii care trăim în România, muncim aici, ne ducem și pe afară, ne confruntăm acolo cu această problemă de cetățenie, de naționalitate. În ultima vreme este tristul, crud adevăr, așa stau lucrurile. Avem o problemă deja. Iată unde am ajuns. Avem o problemă și o accentuăm. Mi-e teamă că și ea se duce în direcție nepotrivită. Dar aici lucrurile sunt foarte delicate. Nu sunt pregătit să răspund în foarte multe detalii. Dar mi se pare că am început să insistăm prea mult pe faptul că suntem altfel. În fiecare an apare o carte, de ce românul altfel? Cartea lui Boia de curând.
Bun, este, dacă îi spunem în fiecare zi că e altfel, chiar va ajunge altfel, inclusiv cel care nu va fi. Sigur că da, dar simt nevoia, poate și din educația mea de acum 40 de ani, simt nevoia să-mi auzi de bine, pentru că avem de unde să auzim de bine, în zona științifică, fără îndoială. La citat de Boia, despre care recunosc că nu l-am citit în așa fel încât să pot să vorbesc lejer despre el, dar am cunoștință de faptul că el nu vede foarte bine. Nu, e profesor, e istoric, nu zic că nu are dreptate cu ce spune acolo, dar alege exact, cum se spune, are teza dinainte și apoi alege exemplele. Aș mai face și o carte cu exemple pozitive. Să-mi dau o teză pozitivă despre poporul român. A luat tot ce e mai rău. Dar exact, exact. Simplu, sistematic. E foarte simplu. E mai greu de găsit ce e bun. La ce e bun asta? Bun, trebuie să fim conștienți de asta, să nu ne imaginăm că suntem noi buricul târgului și așa mai departe, că suntem genialii pământului. Dar nici să rămânem acolo. Dincolo de asta, ce facem? Da. Mi se pare că e un soi de defetism în toată atitudinea. Îmi vine minte Cărtărescu. Știți că el a fost ținut în brațe de Institutul Cultural Român, tradus în N limbi străine, pe bani grei, și după ce am citit, m-am uitat pe orbitor dreapta, nu mi s-a părut că iubește atât de mult românii, sau, mă rog, are un soi al lui aparte de a vedea, care e un soi de mod. Nu compatibilizează. Da, da, e un soi de mod a fi ironic la ideea de patrie, de popor, de tradiție, de limbă română, de câte altele de care ne... Nu, mai vorbește cineva despre patriotism în țara românească? De fapt, n-ar trebui vorbit, ar trebui făcut. Eu cunosc o maximă, domnule academician, potrivit căreia a fi civilizat înseamnă a-ți iubi țara, a fi patriot. Fără a te bate pumnii în piept, dar a face ceva, a face, curat în, fața, a face curat în fața porții. Da. Sunt lucruri simple, dar care se adună... Cum adunați, apropo de adunat în curtea de la Argeș, cum adunați atâtea nume sonore care publică aici în revistă, curtea care este editată la... Curtea de la Argeș, în Curtea de Argeș. În Curtea de Argeș. Chiar revista a pornit dintr-o ambiție de genul acesta. Haideți să facem ceva pozitiv, bun, constructiv, în care nu se înjură. Nu vezi, câtă vreme o să fie redactorul șef de acum, reactorul șef, că pun de un paranteze, nu o să se înjure în revistă. Pamfletele pe care scriitorii le cultivă atât de tare. Nu o să vedeți politică activă, nu o să vedeți articole despre reactorul șef. Toată revista va fi scrisă în limba română normată de academie. Pentru că noi avem mai multe limbi române în țară. Ce ziar deschidem, altfel se scrie. Cu din A, cu din I, o să scrie și cu din U, mâine, poimine. Pentru că e cool. Mai avem și inserția de engleză, blogoleza și așa mai departe, apropo de limba română. Dar revista a plecat de la ambiția asta să facem ceva tradițional, care să aibă tricolorul pe prima pagină și atâta tot, să nu spunem că e revistă patriotică, dar să-l aibă acolo, să-l vadă cititorul. Întotdeauna o biserică argeșană până în alta pe prima pagină, fără a fi o revistă religios, creștină, mistico, dar promovând ideea, o revistă care construiește, care nu vrea să dărâme, o revistă tradițională și are ecouri foarte bune din punctul ăsta de vedere. Eu unul am remarcat, îmi permit să completez, faptul că această revistă este scrisă cu bun simț și fără, chit că sunt semnături acolo de academicieni, de oameni, de... În fiecare număr. Limbajul este corect, cum a spus dumneavoastră, românesc, și nu sunt scrieri, ca să le zic așa, de fiță, de intelectuali, între ghilimele, le-a spune până la urmă, care să scrie ceva atât de alambicat încât să nu înțeleagă nimeni nici măcar cu un dicționar explicativ ceea ce mesaj vrea să-l transmită. Totul face parte din programul revistei. Colaboratorilor răspunde la început: domnule, aici se face cenzură. Eu fac cenzură, cordial, cenzura bunului simț, a limbii române, a criteriilor dinainte. Și doi, revista se adresează publicului larg cultivat. Deci nu e un tabloid, nu vrea să popularizeze, dar nici să fie de nișă pentru specializat. Publicului larg cultivat,
Cu toate că ușor există peste, pagini... Ușor peste medie. Asta este intenția. Există pagini serioase, care sunt pagini la nivel de academic. Ce să... Toate revistele serioase, dar fără simboluri, fără tehnologie exagerată, fără note de subsol, aparatul critic foarte bogat. La sfârșit de articol, niște note... Da. Aveți la Curtea de Argeș și în continuare activ Clubul Iubitorilor de Cultură. L-ați înființat dumneavoastră. În fiecare an știu că editați la sfârșit de an o carte, cronica anului respectiv. Cronica anului care respectiv. Toate evenimentele care s-au petrecut sunt prezentate. În ce stadiu de activitate este acest, l-ați numit dumneavoastră, club? N-am găsit un nume mai bun, Academie n-am vrut să-l numesc. Corect. Ateneu nu mergea, Cenaclul nu este. A fost și aici tot o ambiție, aceea de a aduna oamenii de cultură din Curtea de Argeș și de unde au mai venit, pentru că ulterior, cu vremea și audiența și protagoniștii au început să vină din localități din ce în ce mai îndepărtate. Pasează cărți piteșteni, bucureșteni, timișoreni, temii... Am avut și italieni și americani. Pictori din Germania în octombrie anul trecut, din Olanda în iulie anul trecut. 4 pictori din Italia în septembrie 2011. Nu, a fost tot așa o ambiție. Ce se întâmplă? Creatorii sunt în general orgolioși și solitari. Și e foarte greu să-i strângi într-un club. Dar nu e imposibil. Drept care, de 7 ani funcționează acest club lunar, în a doua miercuri din lună, la ora 4, în Curtea de Argeș. N-are ștampilă, n-are sediu, n-are conducere, nu e o instituție, dar e instituție cu oficializată, dar e o instituție spontană care a făcut foarte bine, zic eu, culturii orașului, cel puțin prin oaspeții pe care am avut. Da. Șora, Marcus, Dere Popescu, nume clasici. De clasici. Acolo e o... Întâmplarea face că am fost de câteva ori, la câteva întâlniri și pot confirma ceea ce au descoperit spre surprinderea lor mulți dintre piteșteni și din alte părți, că dumneavoastră coordonați această activitate cu o modestie ieșită din comun, e puțin spus. Firesc, cu normal. M-am spus, academicii nu se deosebesc de oamenii de pe stradă. Sunt oameni normali care au, îi doare și pe ei măseaua când îi doare măseaua și la fel de le, și zeilor le sete sau cum mai spuneau latinii. Deci nu, eu nu zic că e modestie ceea ce e normalul cel mai normal. Nu văd cum se poate face altfel într-un grup de prieteni, pentru că întâlnire prietenească, fără pretenții că validăm sau că doar ne cunoaștem. Sau cunoaștem oaspeți care vin cu cărți în mijlocul nostru. Domnule academician, trebuie să ajungem, să intrăm, să fim primiți în Academia Română, să ne numim academicieni, de să primim această titulatură ca să devenim normali? De ce numai dumneavoastră îmi spuneți că academicianul este normal? Știu, vă referiți la, justificați modestia față de cei care s-ar fi așteptat la un academician să, mă rog, să fie greu de atins, greu de discutat, greu de întâlnit, imposibil de abordat. Dar totuși, această normalitate, acest firesc, acest bun simț de care dă dovadă, iată, un academician, ar trebui să întâlnim mai des, nu credeți? Și... Să întâlnim oameni care nu joacă un rol care nu le aparține. Scrie cineva, nu, o poezioară și se consideră poet, își scrie pe cartea de vizită și privește în zare. E cineva un pic artist, își pune bască pe ureche, își lasă barbă, ghinturi și așa mai departe. De ce trebuie să purtăm uniforme? Foarte mulți, repet, poartă uniformă care e presupusă a fi a bresle respective sau joacă rolul jucându-l prost, în general. Cred că de aici nu e vorba de modestie sau... E vorba de firesc și de normalitate, de oameni. Acum, e adevărat că cei care nu au... N-au suficiente cărți să ascundă în spatele lor, trebuie să joace un rol ca să pară mai mari decât cărțile. Da. Poate că asta e o explicație a ceea ce spuneți noastră. La dumneavoastră lucrurile stau puțin diferit. Dacă eu n-aș scândăra și nu v-aș atrage atenția asupra cărților scrise,
a scris bine și multe, nici nu avem timp să faceți referire la toate în emisiunea noastră, dar am în mână o carte interesantă de referință oarecum scrisă, dacă nu mă înșel, la 60, la 60 de ani. Așa. E cadoul meu pentru mine. E vorba de memorii premature da. Subtitrat, așa, privind peste umăr. Peste umăr. Și după publicitatea pe care abia aștept să o depășim, începem fix cu povestea acestor memorii. Iar pe copertă e o pălărie mai mare decât pot eu duce. Autoironic pusă acolo. O să vă spun povestea acelei pălării pentru că e interesant. Pare trucat, atât de nefirească visă. Nu, e reală, dar noi... pentru dumneavoastră. E pălăria lui Arto Saloma, unul dintre cei 12 academicieni ai finlandei și el fiind un pic mai de calibru la tâmple, a trebuit să port o pălărie de-a lui la un doctorat, s-o țin în mână, de fapt, dar la poza de după doctorat mi-am pus-o în cap și s-a oprit fix peste urechi, pentru că era mai mare decât... Să parcurgem publicitatea, după care ne revedem cu domnul academician Gheorghe Păun și vom vedea cum privea peste umăr la 60 de ani domnia sa în memoriile premature, bine spus. SECE Vidia Internațional Spălătorie Auto la Pompieri vă oferă servicii de curățat interior, exterior și tapiserie folosind soluții ecologice la cele mai mici prețuri de pe piață. SECE Vidia Internațional vă așteaptă de luni până duminică între orele 8:20, oferindu-vă reduceri pentru abonamente. Noua cutie La Fântâna cu apă de izvor din Tălmaciu. Comandă acum online! Să testăm 150 de mega de la UPC. Mihai, dribla dreapta! Să înceapă download-ul! Stai că downloadez eu ceva cu a treia! Asta-i curbă, Fiber Power! Atenție la conexiunea cu viteză de streaming! Las că avem bandă! 90, 100, 150! Download complet! Așa se simte viteza celui mai tare internet, Fiber Power de la UPC. Trăiește performanța la viteză maximă. La UPC ai net de 100 de mega, 94 de canale TV și 100 de minute naționale la doar 65 de lei. Vă invităm să petreceți clipe de neuitat la restaurantul Brădet din Pitești, cartier Găvana, complex Albina. Restaurantul nostru vă oferă preparate culinare de cea mai bună calitate într-o atmosferă deosebită. De asemenea, puteți petrece evenimentele importante din viața dumneavoastră alături de familie și prieteni. Relații și rezervări la telefon 0731 140 370 sau 0727 222 227. Restaurant Brădet. Pentru evenimente de neuitat. Centrul Medical Andreea Motoc, dotat cu echipamente medicale ultra-performante de ultimă generație, între care un aparat de stabilire a viremiei, a cărui marjă de eroare este zero, efectuează analize medicale computerizate. Consultații medicale de toate specialitățile, fiziokinetoterapie și recuperare medicală, ecografie 4D, electrocardiogramă, spirometrie, medicina muncii, farmacie, totul sub același nume. Centrul Medical Andreea Motoc. Ne găsiți în Pitești, strada Calea București, zona blocului 25. Centrul Medical Andreea Motoc. Pune sănătatea pe primul loc. Iulian Style furnizează clienților o gamă completă de produse pentru instalații sanitare și termice. Misiunea noastră este să vă oferim cele mai bune soluții pentru întreținerea casei dumneavoastră. Cea mai bogată ofertă, cele mai bune prețuri, posibilitate de plată în rate numai la Iulian Style. Ne găsiți în Mioveni, strada Pieței, lângă dispensar. Multe magazine, o singură alegere. Iulian Style. Din nou vă salut, stimați telespectatori. Suntem cum... Ați văzut cei care ați prins prima parte și ați rămas lângă noi, bine ați făcut. Suntem împreună cu domnul academician Gheorghe Păun și vorbeam despre această carte de memorii premature a domniei sale, privind peste umăr, o carte în care domnia sa a ținut să-și așeze din memorii, dacă nu mă înșel,
mai înainte de adolescență, ceva foarte din tinerețea timpurie până pe la 60 de ani, pe unde a trecut, ce a făcut Pățanii, o carte extraordinară. Dumneavoastră, de fapt, prin tot ce faceți, practic, eu am reținut foarte multe învățături. Că de-aia stăm de vorbă, stimați telespectatori, cu un academician, că ne-a arătat, da, preocuparea științifică, la nivel mondial, sistemul domniei sale de calcul, cum se numește? Membrane? Pe sisteme, pe membrane computing, dar în românește nu are o traducere foarte bună. E un start în... Calcul celular e cel mai bun. Un calcul celular, deci sunteți pionierul în domeniu, ceva de genul ăsta, așa am zis. Modelul e introdus de mine, practic, și apoi luat de vreo 400-500 de oameni și... Și care tot lucrează pe modelul ăsta. Și care într-o vreme, cândva, mai devreme sau mai târziu, vor beneficia de sistemul ăsta al dumneavoastră și vor ajunge undeva la o descoperire, nu știu. Nu. Deci, plecând de la celulă, am construit un model matematic care a fost studiat matematic, teorie multă, dar s-a întors la practică în cu totul alte locuri de unde, decât unde credeam eu. Deci s-a întors și la celulă. Deci biologii folosesc acum programe de simulare a celulei bazate pe modelul acesta. De calcul. De calcul. Pentru că modelul e un soi de biochimie în compartimente. Celula e făcută din niște membrane în care plutesc în apă, mai sunt și fixate pe membrane, proteine, ioni, molecule, care reacționează. Reacțiile acelea se pot formaliza, sunt localizate, pentru că o anumită biochimie în afara unei membrane decât înăuntru, ceva se întâmplă în nucleu și în altceva în afara nucleului, iar modele de genul acesta, distribuite, paralele, de inspirație biochimică, nu existau până acum, se potrivește structurii celule, deci normal se întoarcă acolo. Dar se potrivește foarte bine un asemenea model, de pildă în ecologie. Și sunt aplicații destul de serioase de genul acesta, în Spania, de pildă, hidroelectrica lor, nu știu cum se numește, Endesa, pare mi se, a cerut ea unor informaticieni să vină să aplice modelul, un model de pe sisteme aplicat în ecologie, pe niște scoici care parazitau nu știu ce site la barajele de... Domnule academician. Deci aplicațiile sunt în cu totul alte locuri decât în calculatoare, pentru că asta e o capcană. Pământ vrea să folosească celula pentru a calcula. Nu neapărat. Și nu în primul rând. Vreau să învăț de acolo idei noi de calcul, paradigme noi de calcul. Pentru că natura de milioane de ani a pus la cale niște procese cu rezultate foarte bune. Uitați-vă în jur. Pe care nu știm de ce le-a ales așa, dar se dovedește că le-a ales bine. N-am putea învăța de acolo pentru a reproduce pe siliciu, în calculator obișnuit, nu neapărat în bio, deși există și ambiția asta, nu neapărat în zona mea, în zona ADN-ului. Bun. Preocupări științifice care v-au așezat în Academia Română, cu recunoaștere mondială, un om de știință cu de reputație, repet, mondială, care scrie carte, care scrie poezie, care scrie epigramă, care scrie novelă, care conduce, înființează, conduce, coordonează un cenaclu literar și care mai are timp și vine și la o emisiune cu Badiu, la Vama Vremii. Și mai face și revista, Marea, face și revista. Marea mea mândrie care, recentă. Apropo de sisteme, domnule academician, încercați să ne explicați care e sistemul dumneavoastră de viață, de trai, cum organizați, cum vă compartimentați sertarele alea de gândire, de acțiune, ca să puteți face atâtea și tot ce faceți, să faceți la nivel performant, nu de dragul. Am foarte multe secrete aici, e adevărat. 1. Ziua are 24 de ore. Eficiență înseamnă alegere. Din multele tentații din jur trebuie să date câteva la o parte și alese cele care merită. Iar dacă cele care merită și plac, produc bucurie, nu apare frustrarea, pentru că altfel posibil să apară. Nu mi s-a întâmplat niciodată, asta e vorba lui Marcu, să fiu neocupat sau să mă plictisesc. Mai am un secret. În ultimii 20 de ani am stat prin lume mai foarte mult. Iar acolo ziua chiar are 24 de ore. Nu există invitații la televizor, nu există televizor în cameră. Practic toată ziua, exagerez puțin pentru că mai și dorm. Cu mențiunea că, și toată lumea o știe asta, creierul lucrează și în timpul somnului.
De nu știu câte ori mi s-a întâmplat seara să mă culc chinuindu-mă cu o problemă și a doua zi să am soluția în timp ce mă rădeam sau la primele clipe de luciditate ale dimineții. Nu, pur și simplu făcând ceea ce îmi place sau plăcând în ceea ce fac, ca să nu spun că am făcut numai ce îmi place. Vi s-a întâmplat, vi se întâmplă așadar să dezlegați probleme în timpul somnului? Oh, sigur, sigur. Dar asta se știe cumva, creierul are două niveluri, conștientul dă probleme subconștientului, care muncește, care trimite posibile soluții deasupra, care sunt validate sau nu, suprafața, cortexul trimite înapoi problema dacă soluția nu e bună și așa mai departe. Asta poate să ducă și la tulburări dacă durează prea mult, dar poate da soluții cu totul neașteptate în momente care nu-s dedicate probleme respective, ci pur și simplu atunci vine răspunsul din... Asta nu e, cum să spun, teoria mea, e... Observația mea e că se întâmplă așa. Și bănuiesc că foarte multă lume... Numărați dintre factorii care vă stimulează, care vă țin, care vă încarcă, vă oferă acea energie pozitivă necesară susținerii preocupărilor și performanțe dumneavoastră. Bun, plăcerea de a face, în primul rând... Convingerea că omul, în general, Socrate e și el muritor, deși sub semnatul în particular, omul se naște cu foarte multe potențialități, cu foarte multe calități pe care nu le actualizează în timpul vieții, pentru că nu are cum, nu poți face performanță în multe domenii. Și atunci școala, familia, societatea, concurența, viața, taie dintre competențe. Am avut noroc să am meserii mai liberale, matematică, de dragul matematicii, eu n-am semnat condica decât 4 ani. Dar am muncit, ferească-te Dumnezeu să fii propriul tău șef. Am muncit, cum spuneam, 24 de ore, dar fără a semna condica al cuiva. Eu semnesc pe a mea. Spuneți-mi, în sertarul, în documentul, în fișierul cu noroc, se regăsește, mă gândesc, și soția dumneavoastră. Spuneam că viața mea e un șir de întâmplări norocoase, în spatele oricărui bărbat, mă rog, de succes există o soție puternică, etc. Nu, nu. Evident că da. Pe de altă parte, asta am mai spus-o așa în particular, acum o spun în direct, recunosc că viața unei soții de matematician nu e ușoară. Asta o spun pentru că ea nu mă aude acum sau dacă mă aude nu va folosi această afirmație. Nu, un matematician are totuși tabieturile lui. În primul trebuie liniște, nu? La modul fizic și propriu și la figurat. Nu poți să faci matematică, 10 minute, apoi să faci pauză, o jumătate de oră, iar să faci... trebuie să stai continuu, pentru că altfel nu se pornește mașinăria și nu reușești să... Spre ce sunteți tentat să meditați ori de câte ori vă permiteți sau vă aflați pur și simplu pus în această stare de meditație? Bine, sunt foarte multe lucruri la care te duce gândul sau te oprește gândul acolo, nu? Iar cu vârsta temele se schimbă, știți bine. Ideea de trecere nu există la tinerețe. Mă interesează și ideea de divinitate nu prea există la tinerețe. La mine au apărut mai târziu. Divinitatea? Divinitate, trecere, rostul, ce merită, ce nu merită, ideea de bunătate. Vedeți că, apropo de trecere, eu, unul, vă spun, am fost mulțumit când am constatat că după ce, bine, toată lumea vede cu ușurință că timpul trece și invocăm mereu acest fapt, eu am constatat că timpul mai și vine. Și atunci, iată, faptul că el nu numai trece, mai și vine... Nu numai că ne dă o speranță, ne și... Vine, viitorul e infinit, că nimeni nu știe unde e capăt, e nemărginit, deci, nu infinit. Nemărginit. N-are o margine cunoscută, infinit nu e, pentru că știm că totul e finit pe lumea asta. Da, dar la un moment dat trebuie găsite prioritățile, văzut ce merită mai mult de azi încolo, pentru că nemărginit cât e, se mișorează. Pune presiune pe noi, pe final... Pe final, timpul pune presiune pe noi. La 60 de ani pune presiune. Am avut revelații de genul acesta. Domnule, sunt la 60 de ani, cât mai am?
conform statisticii... Eu am aflat, tot așa, stând de vorbă cu oameni, cum îmi place, că există pentru fiecare în parte o vârstă, să zicem, oarecum critică atunci când apare o presiune de genul ăsta. La alții se întâmplă mult mai devreme, la vârste mult mai mici. La mine n-aș numi o critică. Și încă o dată a priorităților. Nu, critică în sensul că atunci dumneavoastră ați început să gândiți. Să mă explic. Da? Am făcut 40 de ani matematică, era să zic full-time, dar îl supăr pe profesorul Boiculescu, paznicul limbii române din Curtea de Argeș. Deci am făcut 24 de ore pe zi matematică timp de 40 de ani. Și la un moment dat mi se pare că e destul. Mi-am făcut datoria, nu știu dacă mai pot da ceva pe măsura a ceea ce am dat. Nu cumva merită de acum, pentru că am ajuns la 60, pentru că am făcut 40 de ani matematică, să mă ocup de altceva. Să mai dau, sună patetic, celor din jur și altceva din ce aș putea să dau. Pentru că e și asta una dintre explicații la întrebarea anterioară. De ce fac ceea ce fac? Și de asta, pentru că am mai spus-o, sper să nu sune din nou nemodest. Mie mi se pare că Dumnezeu mi-a dat mai mult noroc, să zicem, nu mai multe decât altora. Și atunci mă simt dator să dau celor din jur. Cine este Dumnezeu pentru dumneavoastră? Aici are și nu avem timp. Întrebare, dar așa ordinea din lume, binele, frumosul, iubirea, întrupat eventual în părinți și în cei din jur și așa mai departe. Nu? Balanța între bine și rău. Ce ați făcut, ce faceți, este pe placul Universului, al tuturor energiilor care, mă rog, formează acest echilibru în care noi ghețuim? Știu sigur că atunci când fac ceva care nu mi se pare în regulă, sunt pedepsit foarte curând. Ați simțit treaba asta? Am simțit treaba. Eventual mă pedepsesc singur gândindu-mă la aceea, dar lucrurile nu sunt atât de cum să spun, de simple. Uneori pedeapsa vine în afară, dar nu pedeapsa la modul trivial. A, bun. Se marchează acel gest ca fiind nepotrivit. Cum prelucrați, cum gătiți ceea ce numim iubire? Iubirea. Știi ce spun psihologii? Cum instrumentați iubirea? Știi ce spun psihologii? Despre iubire nu trebuie vorbit, trebuie practicată. Nu știu în fond ce iubirea. Iarăși normal, bine, frumos, a zâmbi celui din jur, a alege din bunele și relele lui bunele, pentru că altfel, oricând putem să facem liste de cărți cu relele poporului român, la fel cu relele fiecărui cetățean din jur. Până la proba contrarie, iar asta iarăși a spus-o altcineva, până la proba contrarie, pentru mine orice om este bun. Din momentul acela aplic și proverbe japoneze. Dacă mă păcălești odată e vina mea, nu, odată e vina lui, dacă mă păcălești de două ori e vina mea, dar asta până ajungem acolo. Maximul de pedeapsă pe care îl aplic cuiva, asta nu înseamnă că nu reacționez violent, când e cazul, ci cănăștean fiind și om fiind, este ignorarea. Când cineva devine cu adevărat negativ, îl ignor, îl desfințez. Nu mai există. Nu mai există, pur și simplu, se dispare. Suntem pachete de carne și oase, suntem pachete de energii și suntem și, sigur, pachete de emoții, cu trăiri. Și, cum să spun, produs unui mediu. Aici, unei circunstanțe. Unde ce ați simțit vis-a-vis de trăirile dumneavoastră? Unde aici? Aici, pe pământ, unde viețuiți și unde ați produs atât de multe și produceți în continuare. Am spus, mă simt un om norocos care mai are ceva de făcut. Sper să o fac în continuare. Depinde și de planurile celui de sus, care e peste tot și noi inclusiv. Să înțeleg că academicianul plânge, râde, se bucură, se fericește și se năcăjește. Cum? La fel ca toți și ceilalți sau poate că... Se exprimă un pic mai, cum să spun, mai izolat în multe dintre lucrurile acestea. Mai ales acolo unde cei din jur se așteaptă să joace rolul. Pentru că sunt și contexte de genul acesta și atunci vrând nevrând... Dar altfel râde, plânge, îl doare, doarme, îi se face sete. Programul ăsta riguros pe care vi l-ați impus și în care v-ați așezat necondiționat până la urmă,
vă constrânge, oare nu vă mai permite, știu, oare ce emoții la care are acces un altul care trăiește în hazard? Nu, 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 nici vorbă. În primul programul mi-l impun singur, deci nu e constrângător, ca să spun așa, e o libertate totală într-un cadru pe care mi l-am, iar emoțiile pot fi exprimate. Matematica e și ea, are de-a face cu emoțiile, cu esteticul, cu o teoremă e frumoasă sau nu, după o teoremă tremuri de bucurie sau nu, depinde dacă ce este sau nu. La fel, bine, sunt și emoții care nu pot fi exprimate în teoremă și atunci apare poezia sau apar alte preocupări. Apropo de poezie, mă rog, preocupările dumneavoastră literare, slavă Domnului, acolo oricine vă poate descoperi cu ușurință emoțiile care par a fi nesfârșite în scrierile dumneavoastră. Câtă poezie scrieți și cât de ce să spun, parcă nu-ți vine să crezi că e vorba de un academician matematician. Nu e nicio diferență, confratele meu, ghilimele mari și autoironie de rigoare, confratele meu Barbu chiar spunea undeva că matematica și poezia se ating în lumile înalte, în zonele înalte ale creației. Amândouă sunt forme de creație pure ale spiritului, nu e așa o mare diferență. Iar poezie, am scris ca tot românul, că-s născut poet, vorba mai știu cui, pe vremea liceului am fost inspirat să nu păstrez nimic, și n-am mai scris până acum vreo 4 ani. În 2009 sunt scrise acele cărți. Aveți aici De-a viața. De fapt, am eu în mână volumul de poezii De-a viața. E clar că viața pentru dumneavoastră nu e un simplu vorbă. Și mă întreb, v-ați raportat aici, privind peste umăr, pe de-o parte, cronologic, la cei 60 începând la 2 ani și ceva, da? Prima mea amintire, până la... Conținutul demonstrează clar că preocupările dumneavoastră față de biologic există și mai mult decât atât, cum vedeți, aici spuneți, privind peste umăr, v-aș întreba, dincolo de umăr, mult, cum priviți? Da, nu în spate, în față. Și ideea, nu la 60 de ani, la 120 de ani, la 160 de ani. Să nu punem noi limite bunăvoinței Domnului. Aha. Citat. Tocmai asta era ideea, că eu privesc înainte și peste umăr la ce am făcut, dar țintă cu fața sunt totuși înainte, spre anii care vor fi, undeva în prefață, cred că promit că la 90 de ani voi veni cu ediția a doua acestor... Bine, astea sunt glume, ca să spun așa. Nu se știe câți, apropo de bunăvoința Domnului. Nu, e un raport aproape total al existenței mele, de la prima amintire până la momentul scrierii acestor memorii, dacă vreți. Nu, nici nu le-aș considera memorii. Repet, mi-am făcut un cadou la 60 de ani. Îmi amintesc foarte multe lucruri cu foarte mare drag, din copilărie, de pildă. Și mi-a plăcut să le mai trăiesc o dată, punându-le pe hârtie, ceea ce am și făcut. Te descoper aici, sincer, nu am citit-o, cu Ecleziastul. E clar, deci ați citit Ecleziastul Pândărete și aveți această preocupare vis-a-vis de temerile. Sunt foarte multe aluzii cu livrești culturale prin carte, acum nu știu unde sau, cum să spun, materializat într-o poezie adevărată și unde nu. Nu mă consider poet, să ne înțelegem. Eu sunt om argeșean în primul rând, matematician în al doilea prin educație și prin... Spre deosebire de Ecleziastul dumneavoastră, cu siguranță sunteți conștient că sunteți muritori. Eu așa l-am bănuit pe Ecleziast, că el și-a dat seama foarte târziu că este muritor, de unde și scrierile alea triste, acel capitol așezat în Evanghelie, după care, din fericire, este pus capitolul Cântarea Cântărilor, ca să ne aducă la bucurie din nou. Cel atât de special în contextul biblic, da. Da? Și Sulamita Solomon apar pe undeva pe acolo, prin poeme. E un alt mod de a mă exprima, ca să spun, să vorbesc chiar și pretențios, pentru că
Matematica are totuși rigorile ei, are frumusețe, are emoție, dar sunt mult mai... Există adevărul din matematică, adevărul revelat, adevărul poetic, adevărul nu mai știu care. Nu mi-a ajuns numai cel de matematică și atunci am călcat și pe de alături, mai bine sau mai rău, asta nu vreau să spun. Am făcut-o însă cu mare plăcere, cu mare drag. Din nou, din 2009 n-am mai scos altă carte, posibil într-un viitor apropiat să recidivez. Dar ce înseamnă viitor apropiat e greu de definit în zone poetice. Domnul academician, cu mare regret sunt anunțat că ne-a trecut vremea acestei emisiuni. Ne apropiem de final. Trece vreme după vreme și soroc după soroc. Și eu concluzionez printre altele că sunteți cu adevărat unul iubitor de semeni. Și dacă aceasta este calitatea cel puțin necesară pentru a deveni academician, atunci ar trebui să bage de seamă toți cei care ne privesc, care ne ascultă și care vor să rămână oameni așa cum i-a creat Dumnezeu și să fie mai buni. Nu? Pentru a deveni oameni adevărați și pentru că în Academie nu se intră numai prin bunătate. Sau prin... A, bine, asta am făcut o referire, m-am dus și eu vis-a-vis de, dacă tot stau de vorbă cu un academician. În particular, nimeni nu-și poate propune să ajungă în Academie. Asta e cumva o altă întâmplare, nu? Acolo te duce viața, gramatica lumii, nu știu cum să spun, cel de sus, ca să revin la discuția dinainte. Nu poți să-ți propui să ajungi academician. Asta mi se pare imposibil. A, bine, sigur că e... sigur. Și până la urmă este o ordine. E o ordine. Da? Mă rog. Acum ești, da. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezență și exact cum am bănuit, s-a întâmplat din nefericire, deci mi-a fost frică, n-am scăpat, timpul nu mi-a permis ca să mă bucur pe deplin de întâlnirea cu dumneavoastră, dar așa e când stai de vorbă cu un om. Să sperăm că timpul e bidimensional, cum speculează fizicienii ultima vreme și câte altele. Ar trebui discutat odată despre câtă poezie, câtă filozofie, câtă literatură se poate face plecând de la fapte științifice. De la creier, la fizică, la lucrurile din matematică. Nici literatura, nici măcar filozofia n-au înțeles și n-au, cum să spun, absorbit rezultatele științifice în ultima jumătate de secol, poate chiar mai mult. De fapt, nici învățământul. În școală se predă, în facultăți, se predă matematica de acum 60 de ani. Da. Dar eu cred că totul se memorează, inclusiv emisiunea noastră, este înregistrată de ceea ce numim Univers și se va regăsi și peste... mii și milioane de ani, miliarde de ani, poate fi văzută, este undeva compartimentată, într-un simplu click cineva oricând poate să revadă tot ce a făcut. În punctul omega din fizică spre care converge Universul, informațional vorbind. Da, vă mulțumesc mult. Speculații. Eu vă mulțumesc. Ne luăm la revedere. Stimați telespectatori, acesta a fost pentru puțin, dar mare lucru. Iată, academicianul Gheorghe Păun de aici din studioul de la Mioveni, Absolut TV pentru întreg județul Argeș și nu numai. Nicolae Badiu și la revedere. De la dumneavoastră.